Mă, la tare în gură zicea că m-a degajat ca la fotbal. Tacabau. Aveai 50 de euro în pula mea și cu televizorul în mână. Hai, mă. Băi. Hai, Vreau să fut. Hai, mă, hai. Taca. Unde e obscure ăsta, băga mea și pula mă ăsta? Obscure, unde ești mă? Da, târfă rău. Unde ești obscure? Bă, ia gura, gata. Pula mă. Târfă. Gura, mă. Da, mă, scăpat! Tu nu, pula! Tuluși. O petrița mea? Te-ai dus? Suși, frere, suși. Hai, mă. Hai, mă. Nu împinge? Nu împinge? Nu împinge? Vezi că t-am... Cum vreodată? Băi, nu-i lăsați pe ăștia să treacă. Cum vreodată, bă? Mama, te-a luat ăla în plin. Hai că poți. Hai. Rompi din pe mine. Băi, burghir! Băi, mașina de spălat trăiește mai mult cu Tefal. Băi, căcatele. Mașina de spălat trăiește mai mult cu Tefal. Lipsește unul, mă, unde e unul? Da, lipsește unul, cred. Da? Hai, mă, că rămas 7. Hai, mă, că e GG. Ultimul control se pune. Hai, mă, sus pula. Ia du-te, mă, tu. Băi, târbaților. Da, oțelui viața mea. Ia uite, mă, zici că am pornit motorul, iarna. A, bă, că se duce timpul. Tacavau. Deci ce nu știe pe crisis 8 se duce, da? Ce nu știe pe crisis 8 se duce, că n-are voie să trească omul ăla. A, ia uite, mă, ai cur la maro. Hai, băi, că avem 40 secunde, ce facem? Murim toți? Murim toți, mă. ca în 9/11 murim, hai. Allahu Akbar. Haideți, băieții. Haide, băieți, că putem, hai, dați-te-am, a venit pula mea. Hai, înapoi. Nu împinge, mă.
Taca mal. Invei taca mal, não há lista. Lasă-mi aia cu gropa, de nu intra. Care vorbește Poate nu ăla. intri pe coaile, nu Invei taca. Nouă pista. Tu zgura, mă, clasă. Obscura mea și pula, mă, dar unde ești, mă, obscure? Bă, ce joc e Pula, ăsta? bă, ăsta, unde ești, mă? Ești, bă, Ce joc e ăsta? Slavule. Ala, hapa! Dă-te, bă. Aoleu. Mamă, fătița. Bine, bă. Echipă. Băi, ți mai a primit unul? Mai trebuie. Bine. Aoleu, vine bombardierul! Unde-i, mă? Mamă. A, beli pula. Bă, nu da, că cad. Uite-te în gură. Vezi că vine bombardierul. Nu mai vine. Nu mai prind. Fuck your mom, I kill your mom, Sosuge! Ai sosul următa. Fuck your mom! Pleacă dracu de aici, pleacă dracu de aici, comunist. Bă, comunistule care m-am prins. Tu m-ai împins, Mariane? Ce să împingă? Tu m-ai împins? Te-am împins cumva? Nu știu, te întreb. Hai că te iert, ok? Mă ierți și tu? Perfect. Așa să fie. Mă, asta e cu cuțitar? Ce-a venit aia pula cu Sau bomba, cu rege? aruncă-mi cur. Hai, bă, cine are coroană după el. A, e cu rege. Haide, fugi. Hai, mergi. Marian, să fie. Marian, Se bagă în făcut pizza, morți, mă, mă, te-a unde mi-e telefonul? Mariane, Stai hai că acolo. am luat Marian. Dar vine și dă și mie corona, băi, runicule, atunci. Ai călcat boș la cur. Ce prost. Doamne. Eu cred că nu trec runda asta. Ce dai, mă? Da, Bă, l-ai văzut unul Marian? Hai, că am trecut și eu, gata, te pup. n-am văzut ce are. Mai zi o dată că n-am auzit. Frare. Nu. Fac, aici. Nu știu. Nu. Care headcoaie? Frate, Tim, unde faci? Dar frate, știu cum să fac. Hai că vin și eu cu voi, băieți. Aici și așa. Hai, vino, hai. Vă pup la coițe.
Bănuțule, tu ești frate adminul? Da, da, da. Vezi care mă... Auzi? Care trădează bani. Vezi care Bani e direct. 11.